În luna pentru viață, toată luna martie, vom avea un cort caritabil, unde vom dărui mărțișoare, brioșe de post în formă de mărțișor și pliante informative cu activitățile capelei noastre. Așa cum spune și sloganul nostru, e ce-ți place și donezi cât crezi că face. Nu este o acțiune cu vânzare, ci fiecare care va dona o mică sumă de bani pentru proiectele noastre va primi în dar unul din produse pe care noi le avem, brioșe sau mărțișor. În clipa în care îți vin zilnic aproape 1.000 de mame care cer același lucru, scutecele, lapte praf, detergent, șampon, săpun, tetine, o zi, două spui, lasă că te ajută Dumnezeu, lasă că găsești o soluție. Dar nu poți să ții poezia la nesfârșit, așa încât aflând în fața unei mame cu un copil într-o situație disperată, trebuie să te mobilizezi să găsești soluții. Și dacă la început am mai sunat pe la prieteni, frați, rude, verișori, mamă, soacră, cunoscuți, dați ceva pentru mame, am văzut că nu e suficient și trebuie și noi să ne mobilizăm, astfel încât, văzând că primăvara toată lumea cumpără flori, toată lumea cumpără mărțișoare, am gândit că de ce n-am cumpărat o floare sau mărțișor și să facem și o faptă bună, sus că bucuria ar fi îndoită. Pe de o parte oferi o surpriză cuiva, pe de altă parte ajuți pe cineva să zâmbească. Și așa am plecat cu mulți, 15 ani în urmă, la acest drum, cu 2-3 oameni, bisericuța, un stat, și am ajuns în clipa de față să avem în toată luna martie oameni care fac voluntariat și distribuie flori și mărțișoare în câteva spații comerciale.